faptul că ați dat curs invitației noastre. Sincer, vă declar că n-am mai văzut de mult atâta presă și atât de repede s-au răspuns unei convocări care a fost doar în urmă cu 3 ore. Probabil avem pe ordinea de zi, chiar dacă nu v-am anunțat-o, avem un subiect pe care nu putem să-l ocolim. Este un subiect de actualitate. Mai exact, evenimentele care au avut loc în ultimele 3-4 zile în țară și în municipiul Bacău și în județul Bacău. Acțiunile de protest ne-au determinat ca pe plan local să organizăm o ședință extraordinară a Comisiei Dialog Social. Din această Comisie Dialog Social fac parte partenerii noștri tradiționali, patronate, sindicate, mediul de afaceri, societatea civilă, instituții, reprezentații instituției statului, ONG-uri, reprezentanții Consiliului Județean și am ținut să facem o informare a ceea ce s-a întâmplat în ultima perioadă în țară, mai exact acțiunile de protest, unele chiar violente, și se pare că ca o concluzie totul s-a întâmplat și unei comunicări incorrecte sau insuficiente. Pentru mine ca prefect este un aspect sau acțiuni care fac parte din democrație. Cetățenii pot să se organizeze, pot să fie afiliați la diverse forme de organizare, pot să iasă în stradă, pot să-și manifeste, să-și prezinte nemulțumirile, doleanțele, încrederea sau nu, neîncrederea în cei care ne conduc. A fost, personal vă spun, m-a impresionat oarecum faptul că acești oameni au ieșit în stradă fără a răspunde unor comenzi sau unor lideri, fie ei politici, sindicali sau de altă natură. Cred câți oameni erau tot atâtea nemulțumiri. Fiecare avea nemulțumirea lui, mai mare sau mai mică, legată de pensie, de medicamente, de sănătate. Cred că în câteva zile s-a și uitat mărul discordiei, acel smurd, acea lege a sănătății. E o știre de ultimă oră. Da. Probabil este un lucru bun. Eu personal am apreciat activitatea domnului, mai ales că din ce am văzut și ce l-am simțit, niciodată n-a fost înregimentat politic. Este un lucru de apreciat în ziua de astăzi. Dar, mulțumesc domnul Cepariu, sunteți la știri cu... Sunteți mai la curent cu știrile. E și normal. Țin și vreau să fața dumneavoastră, nu să fac dezvăluiri, dar să recunosc, fac parte dintr-o guvernare oarecum pusă la zid, cu multe probleme care s-au ridicat. Unele sunt reale, sunt problemele noastre, dar să nu uităm și în ce context au loc, când criza economică, europeană, mondială, ne afectează și pe noi. În general, problemele ridicate au fost doar de nivelul de trai, anumite drepturi salariale pe care cetățenii le-au pierdut în ultima perioadă, lipsa locurilor de muncă, neîncrederea în clasa politică, neîncrederea în guvernul actual. Am ținut să vă informez și doresc, de asemenea, să informați la rândul dumneavoastră, sunteți legătura liantă între noi, administrația publică și cetățeni, de altfel cum ați făcut-o și apreciez, cum ați făcut-o și până acum, și să încercăm, poate veniți și cu dumneavoastră cu propuneri, de a așeza acest dialog,
să fie bazat pe alte norme, poate veniți cu propuneri, cum e mai bine să facem. Nu sunt trimis aici, nici n-am venit aici că scârție corabia, că părăsesc corabia sau de frica că noi mai fi mâine prefect. Am venit aici, am simțit să vin, de altfel asemenea activități au loc și la nivel național și prin semnalele noastre am atenționat guvernanții că lipsa de comunicare există, că de multe ori sau eu știu, țara trebuie guvernată de legi, când nu s-a putut acea procedură legală parcursă, a trebuit să fie asumate prin răspundere guvernamentală actualul guvern, lucru de multe ori criticat, probabil din acest punct de vedere ne aducând la aceeași masă a dialogului toți partenerii s-au făcut și greșeli, țara trebuie guvernată, avem nevoie de legi, cineva trebuie să-și ia această răspundere în 2012 și după 5 ani de la aderarea Uniunii Europene, trebuie să ne aliniem și ca legislație la această mare familie europeană. Astăzi, la această ședință Dialog Social, vrem să așezăm, v-am spus, pe alte valențe și dialogul social. Au fost și câteva propuneri care le vom încerca să le aplicăm imediat, ba chiar de la următoarea ședință Dialog Social. A participat, spre surprinderea mea, președintele Consiliului Județean, tot staful cu cei doi vicepreședinți. În ultima perioadă le-am cam dus dorul. Le-au și acuzat, poate pe bună dreptate. Au venit și cu o propunere pe care am luat-o deja în calcul. Chiar la următoarea ședință ordinară vom invita și parlamentarii, acești aleși ai noștri care ne reprezintă, acești aleși care sunt foarte aproape de acea fabrică de legi, de parlament, fac parte din diverse comisii, fiecare parlamentar face parte dintr-o comisie și să vină în fața noastră, să vină în fața băcăvanilor, să vină în fața reprezentanților cetățenilor, să ne spună puncte de vedere, să vadă ce efect a avut în teritoriu legile pe care și le-au asumat sau pe care le-au votat. Sunt diverse probleme, repet, faptul că vin de la oameni de jos, oameni neimplicați politic, oameni fără alte interese, ați văzut, începând de la pensie, loc de muncă, deopotrivă oameni în vârstă, oameni disponibilizați și nu în ultimul rând foarte mulți tineri, i-am văzut că, per total, problemele sunt câteva. Oarecum stagnarea nivelului sau scăderea nivelului de trai, vor drepturi salariale, vor locuri de muncă, vor cât de cât stabilitate. Aștept de la dumneavoastră întrebări pe această temă. Vă promit, nu vă promit, am promis Comisiei de Dialog Social că începând în această lună să venim în fața dumneavoastră sau în fața Comisiei Dialog Social și cu reprezentanța Guvernului la cel mai înalt nivel, mai exact miniștrii. Personal vă spun că nu am niște relații de colaborare chiar atât de bune cu anumiți miniștrii. Cu atât mai mult, vă asigur că la sfârșitul acestei săptămâni, sper să nu cadă Guvernul până atunci, vom avea o întâlnire a prefecților pe țară cu premierul și cu ministrul administrației și voi ridica tranșant această problemă. Ministrii să nu uite teritoriul. Sunt probleme cu care ne-am confruntat legate de Ministerul Sănătății, Ministerul Învățământului, Economiei, Protecției Sociale și chiar și Ministrul Administrației. Aștept de la dumneavoastră întrebări pe această temă și eu știu alte propuneri și soluții de o colaborare mai bună, atât cu dumneavoastră mass media și cum vedeți dumneavoastră colaborarea instituției prefectului cu teritoriul. Spuneați că protestatarii au dreptate cumva în cererile lor. Au dreptate și când cer demisia guvernului? Și dacă vizitele astea din teritoriul ale ministrilor, din dan electoral, nu se avână cu vizite electorale? Bine, acum nici nu
De la dumneavoastră nici nu m-aș fi așteptat la altă întrebare. Acum, dacă vin ministrii rău, dacă nu vin ministrii rău, dacă vin ministrii sani electorali. Până acum, când au venit, eu am spus că am solicitat prezența lor, urmare a acțiunilor de protest care au avut loc. Când au venit ultimii ministri, presa nu a fost chemată. Vreau să vă întreb. Sunt vizite tot așa electorale și mergeți, vor merge unde vor ei, la presa agreată sau vor fi... Vă spun, când vor veni următorii ministri, presa va fi informată de către mine.